Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Ca de obicei, vă îmbrățișez cu drag și vă reamintesc cât de minunați sunteți. Eu sunt Meme și fac astăzi citirea pentru energia colectivă, pentru că toți suntem parte dintr-un întreg. Momentul prezent este cel mai prețios și de aici ne putem schimba viața, să vedem ce ne spune și ce ne transmite energia. Dincolo de faptul că în mintea mea sunt o sumedenie de informații pe care le-aș putea transmite, dar nu-mi dau seama cât de interesați sunteți. Mă gândeam zilele trecute să mai fac un canal, să creez comunitate. Informațiile sunt pentru unii sensibile, pentru alții exact ce este necesar în parcursul evoluției spirituale. Încă cuget. Sunt într-un doi de monede veritabil și voi ajunge la o concluzie. Sper în curând. Să vedem. Am încă cristalele pe masă de la citirea anterioară. Uite, văd niște ochelari, provocări cu ochii, provocări oftalmologice și eu îmi simt ochii obosiți. Un frumos număr 1 este chiar aici. Uite că s-a și spart un pic din cristal, s-a spart unul și este fix asul de bâte, unul de la magicianul. Știți ce înseamnă magician și de unde vine? De la cuvântul magus, mage. Și pe vremuri, druizii, când voiau să decidă ceva, se reuneau la consiliu în jurul sau lângă copacul sfânt. Copac sfânt care se intitulează Holy Tree și foloseau holy wood, adică lemn sfânt, pentru a face magie, pentru a face ritualuri. Genul acesta de informații încorporează și tarotul. Da, și nu știu, mă mai gândesc ce fac cu ele. Să vedem mai departe. Este aici o rădăcină. Pot fi provocări dentare, o durere la măsea care are o infecție pe canal, o inițială A și un C sunt foarte vizibile aici. Ce interesant, o focă. Foca este un bun simbol în viața noastră. Vine cu bună dispoziție, vine cu putere, pentru că ea supraviețuiește la temperaturi foarte joase, stă sub apă. Apa este asociată planetei Neptun, a visului, din apă venim, da? Apa este la baza creației. Ceva se poate crea aici. Văd un porc. Porc. Aveți o premoniție. Foca vine și cu intuiție și ne spune să ne ascultăm intuiția. Are și o doză de creativitate. Iată asul de bâte. Ceva poate începe. Să știți că am geamul deschis pentru că este cald și mai tare s-ar auzi aerul condiționat. Văd aici pe cineva care vă salută. Vă salută, aveți o reîntâlnire cu cineva drag sau cu cineva, un om pe care nu l-ați mai văzut de mult. Poate fi cineva drag. Aici, doamnelor, vă văd elegante, vă văd îmbrăcate frumos, aranjate, în roche, sofisticate. Poate mergeți la un eveniment. Dacă vă întrebați cum pot face chestia asta, eu l-am pe Mercur în Pești și citesc simboluri.
Este ca și când aș citi în cafea. Da, pot să citesc și în cafea. Un mesaj, niște înscrisuri, dar sunt ca niște tablete. Este ca o tabletă pe care citiți, fie citiți pe ecranul telefonului, fie vă uitați pe o foaie ca și un pergament sau primiți o scrisoare. Pentru unii este o ofertă de serviciu. Îl văd aici pe Batman, personajul de la Hollywood. Și este o figură masculină. S-ar putea cineva să pozeze în a fi foarte dur, dar dincolo de asta să aibă o intenție curată. Pentru unii dintre voi, evident. Aici văd doi oameni ținându-se de mână, puteți fi voi și un copil sau un cuplu. Văd un berbec, un cuplu, un berbec cu un început, se mută nodurile. Voi face o citire și despre ele, pentru că au legătură cu umanitatea la nivel colectiv și cu mentalul colectiv. Intră nodul nord în berbec și nodul sud în balanță. Axa identității, cine sunt, de unde vin, unde merg, o albinuță. Chestia asta cu albinele este tot o programare subconștientă pe care am primit-o și să vă spun și de ce. Albinele, după ce înțeapă, mor. Nu și-ar da o albină viața ca să ne facă rău. Nu. Dacă o albină ne înțeapă, este pentru că în acel moment vibrația noastră era similară cu cea a unei flori. Florile au vibrație înaltă pentru simplu motiv că sunt în natură și sunt parte din creația originală. Nu au nimic virusat, nu au nimic controlat în ele. Vin din pământ, rădăcinile sunt în pământ, în creația originală. Și atunci, aici, voi vă puteți ridica vibrația la nivel înalt, să aveți un moment de stare de liniște, să intrați așa într-o armonie, fără să vă îndoiți de nimic, Și aud o ambulanță, cred că o auziți și voi. Deci, atenție, este un moment care poate vă provoacă, care poate vă apasă pe butonul sensibil, pe călcâiul lui Ahile acolo. Păstrați-vă calmul, pentru că veți avea foarte mult de câștigat din asta. Văd o inițială N sau H și un scaun, o audiență, o întâlnire sau aveți un drum de parcurs, autocar, șofați, mergeți undeva sau sunteți pe drumuri, aveți o perioadă mai solicitantă așa, o lună. Luna este parte din programarea subconștientului nostru, așa cum spun și astrologii antici, reprezintă psihicul nostru, modul în care gândim și, într-un aspect foarte favorabil cu Neptun, pătrunde în subconștient foarte adânc pentru ca noi să ne dăm seama de profunzimea vieții. Am numărul 16 aici și o cheia sol aici, de fapt o notă muzicală, turnul care întrerupe muzica, o disonanță în sunet, mesajele pe care le primiți nu vă convin sau s-a întrerupt o comunicare sau nu vă funcționează telefonul la propriu sau pur și simplu nu sunteți aliniați cu spiritul vostru înalt. Spiritul înseamnă fractal din energia cosmică, din conștiința supremă, din câmpul unificat de energie. Imaginați-vă așa, oceanul ca fiind divinitatea și apoi valul ca fiind noi. Doar că valul, când se formează, nu realizează că este parte dintr-un ocean și se sparge la mal și caută să se întoarcă, către conștiința supremă, doar că având contact cu nisipul are senzația că aia este viața solidă, materia. În loc să conștientizeze că este parte dintr-un întreg, se separă, intră în materie și începe viața noastră așa în concret.
în monede. Un jucător de basket sau cineva care face sport, se îngrijește de aspect fizic. Pentru unii dintre voi este aici. Auziți ceva despre ei? Un rac. Este aici, un rac se gândește la voi pentru cei care rezonați cu racul. Să mergem mai departe. Eu pot sta aici 100 de ani, dar iar aud discuții cum m-am plictisit. Nu mă interesează în mod direct și nici nu iau personal, dar e ciudat așa că depunem totuși un efort. În fine, fiecare cu cât poate înțelege. Gorila, ia-ți timp să asculți cu compasiune pe cei pe care îi iubești, mai ales pe cei din familie, membrii familiei. Gorila este o vibrație, dar un plan de conștiință foarte atașat de familie. Familia voastră, iată, este importantă aici. Căutați claritate pentru familie, unii dintre voi. Un membru al familiei voastre vă poate atrage atenția zilele acestea mai mult ca oricând. Panda, să-ți creezi un spațiu sacru pentru tine, doar pentru tine, în casa ta sau la locul de muncă. Aveți nevoie de liniște și probabil că aici sunteți foarte ocupați în rutina voastră de zi cu zi, simțiți nevoia de aer proaspăt. Amintiți-vă că v-am spus, veți avea un moment în care se întâmplă ceva, da, aveți o provocare și va fi foarte important să vă păstrați calmul. Creați-vă un loc al vostru de liniște în casă sau o rutină prin care să vă curățați mintea și să vă liniștiți. Să nu vă lăsați declanșați de proiecția celor din jurul vostru. Ce ne mai aduce ziua? Dragostea adevărată este o romanță a vieții tale. Dacă vorbim aici despre familie, da, ei sunt ai voștri pentru totdeauna. Nu avem cum să îi schimbăm. Putem să refuzăm o relație cu ei, dar rămân prin legătură de sânge ai noștri pentru totdeauna. Dar și dacă vorbim despre planul profesional, este ok serviciul vostru, poate sunteți aproape de etapa de retragere sau este un serviciu stabil, doar că aveți voi nevoie să vă retrageți puțin din ceea ce faceți în momentul de față. Poate dintr-un conflict, dintr-un grup de colegi sau, nu știu, cineva vă bate la cap. Dacă vorbim aici despre partener, încercați să vă dați seama dacă este dragostea adevărată sau nu. Cartea spune că da, dar aici, după cum văd eu, este o legătură pe roșu, pe chakra de bază, pe rădăcină, pe karmă. S-ar putea să fiți într-o dinamică de relație karmică, adică s-a mai tot întâmplat. Oricum suntem aceiași și acum și până când. Până când vrem noi sau suntem lăsați. Unitate. Înțelegi că ceea ce împărtășești cu ceilalți poate lua amploare și are un efect în univers. Un efect care se amplifică. Adică ceea ce simți vine înapoi către tine. Și explicam în etalarea interactivă că inima noastră este magnetic, ca și concept. Mintea, da, gândurile sunt electrice, noi suntem electromagnetici și atunci ceea ce gândim se manifestă. Da, omul la care vă gândiți voi acum poate fi dragostea vieții voastre. Pot trece pe lângă noi cu ușurință aceste iubiri din vari motive. Deci aveți o preocupare
Sau omul acela care vă salută poate fi dragostea vieții voastre, chiar dacă voi acum sunteți într-o familie. Se apropie și Venus de retrogradare, se mută și nodurile lunare care au legătură cu luna. Din nou, pe voi vă bucură ceva zilele astea. O bucurie. S-ar putea să vă întâlniți undeva la o petrecere a cuiva care se căsătorește. Sau cineva își anunță logodna și acest lucru vă bucură. Cineva din familia voastră se poate căsători. Foarte bun mesajul. Și ce frumos! Dorințe îndeplinite. Dacă tot mi-a ieșit mie asul ăsta de bâte, uite că mă tot uit la el și nu mi-au ochii de la el. Vedeți? Poate fi și un spin. Aveți un spin, da? Ceva ce vă macină. Nu văd liniște. Aveți o neliniște aici, dar este și un as de bâte. Mic, dar util. O manifestare, o scânteie. O scânteie mică, un băț de chibrit, dacă nu o bâtă mare. Dar este un licăr aici. Se întâmplă ceva, se reconectează cineva cu cineva aici sau voi cu persoana voastră din suflet, cu omul pe care îl iubiți. Să vedem. Căsătoria. Aveți conexiune, aveți ceva întâmplări legate de o căsătorie. Fie la voi în familie, fie vă vedeți copiii la casa lor, fie voi sunteți căsătoriți, dar v-a rămas gândul la cineva și aveți așa zilele acestea o idee, o interacțiune, un gând trimis acestei persoane, fie legate de căsătoria voastră, de relația voastră, cea pe care ați avut-o. Este o zi, o perioadă cu bucurie. Iunie, din nou. Gemeni, Săgetătorul, Racul și Capricornul. Mama, tata, poate voi sunteți părinții, da, copiilor care se căsătoresc aici, sau poate voi acum vă simțiți în siguranță, vă bucură cineva. Intrați într-o dinamică de cuplu, energie masculină, energie feminină. Și comunicați, ajungeți la o concluzie foarte sănătoasă. Unii dintre voi primiți o cerere în căsătorie, să știți. Asul de monede, o cerere în căsătorie. Acea bâtă mare, vedeți? Asul meu de bâte de acolo, 7 de cupe și faetonul. Ei, așa ceva, 7-7. Ce ați manifestat în portalul acela? Oricum, acel portal este doar un punct din acest spațiu și din acest construct pe care îl trăim, din această matrice în care ne aflăm și oricând îl puteți accesa, indiferent că suntem pe data de 23 septembrie. Cei născuți pe 23 septembrie, iată ceva mesaje aici pentru voi în mod deosebit, am zis pur întâmplător. 7 de cupe, confuzie sau cineva visează cu ochii deschiși la voi din nou, energia racului, cineva cu care poate ați fost căsătoriți înainte sau cineva cu care voi vreți să vă căsătoriți. Mai este aici un leu, sunt semnele de pământ și peștii, semne de apă foarte multe. Foca este un semn de apă, pentru că tot am menționat-o. Visează cineva la voi, vă conectați în planuri mai înalte decât voi. Vă îndreptați către o mare pasiune, unii dintre voi aici. Dacă sunteți singuri, cred că cineva vă curtează și nu știți ce să faceți sau vreți să vă curteze cineva, dar aici trebuie să luați o decizie dacă încă nu ați manifestat această persoană în viața voastră. Aici avem un rege de bâte, cineva foarte curceritor, foarte șarmant, da, s-ar putea să fie ușor alunecos, s-ar putea să-i fugă ochii sau să îi fugă ei ochii, pentru că vorbim despre un arhetip, nu despre un gen determinat aici, dar avem asul de monede. Un joc se poate transforma în ceva foarte stabil, pentru că am vorbit despre game, care în engleză înseamnă joc, sau mage, magus, magicianul. Manifestați ceva. Asul de monede este un soare mai mic, este soarele nostru, ceva ce noi putem atinge,
tangibil, vedem lumina zilei. Sau aici cu cineva vă întâlniți sub clar de lună. Vă propune cineva o întâlnire sau v-ați întâlnit cu cineva, ați început recent să vă întâlniți și nu știți dacă să rămâneți peste noapte sau nu. Pentru cei care sunteți căsătoriți, aveți aici discuții despre pasiunea voastră, poate sunteți obosiți, într-o căsnicie, unii sunt așa, văd că aveți un partener foarte focos, care este foarte atras de voi, ca să fiu delicată, și într-una se simte așa atras de voi și acest lucru s-ar putea pentru unii dintre voi să fie o mică povară, cel puțin în această perioadă. Pentru alții dintre voi, văd că luați o hotărâre împreună cu soțul, soția sau partenerul, partenera voastră să începeți ceva. Fie să vă mutați împreună, fie să plecați într-o călătorie, fie să vă căsătoriți, se schimbă o dinamică la nivel de relație aici, dacă nu sunteți căsătoriți. Vreți să prindeți steaua, da? Vreți să vă apropiați sau aveți o perioadă în care nu prea știți ce se întâmplă. Este o perioadă ușor confuză sau poate voi vă simțiți rău și partenerul vostru nu își dă seama de acest lucru, el continuă cu viața sa, așa cum este ea și voi simțiți nevoia să fiți un pic băgați în seamă, un pic mângâiați, susținuți, iar persoana aceasta nu vede că voi în acest moment vă simțiți un pic rău, nu sunteți chiar în elementul vostru forte. Iar pentru cei care sunteți în separare, mintea voastră vă blochează, vă sabotează, gândurile voastre vă sabotează. Gândurile sunt ca niște gloanțe. Yes, din mintea noastră. Dacă nu sunt aliniate cu ceea ce simțim, vă dau un exemplu, te iubesc, dar în gândul meu vorbesc despre tine vrute și nevrute. Sunt nervos, sunt nervoasă, sunt furioasă. Nu puteți manifesta așa. Vedeți, trebuie să vă aliniați. Carul aici spune trăiești cu alegerea făcută. Trebuie o îmbinare între bine și rău, trebuie un echilibru. Iar aici voi nu sunteți în echilibru. La nivel emoțional, 7 este alegerea și aveți 7-7. Nu puteți intra pe o ușă. Nu sunteți recunoscuți, nu sunteți văzuți, nu puteți avansa. Cu toate că aveți o șansă reală aici. O șansă reală. Un pic ciudat. Șapte de cupe, ce ne arată pentru toată lumea? 9 de bâte, 9 de spade. Cruzime, spune cartea aceasta, are alt sistem, este tarotul tot, cel pe care l-a studiat un nene, Crowley, și el a ajuns la concluzia că, de fapt, el a văzut tarotul ca pe o hartă pe care dacă o parcurgi înțelept, te trezești în conștiință. Avem simbolul lui Marte aici, gândurile, v-am spus, gândurile, sunteți furioși, Marte, furie. Și aruncați cuvinte în stânga și în dreapta și despre voi și despre ei. Dacă sunteți singuri, vă îndoiți atât de tare de voi sau de o potențială relație încât aceasta nu se poate manifesta. Aveți o frică. Frica anterioară. Frica unei relații anterioare. Unii dintre voi sunteți chiar divorțați și tocmai de aceea vă temeți. Pentru cei care sunteți căsătoriți, după cum vă spuneam, soțul, soția, partenerul, partenera își vede de treaba sa, iar voi aveți senzația că se poartă urât cu voi pentru simplu motiv că voi aveți o stare emoțională sau o nevoie pe care ei nu o văd și nu o înțeleg. Dar comunicați, spuneți. Iar pentru cei care sunteți separați, s-ar putea să fi fost aici
multe lucruri spuse, multe lucruri făcute, multă ceartă în primul rând, multă diferență de opinie, dar pe care acum o puteți înțelege pentru a putea manifesta o împăcare dacă vă doriți. La chestiunea asta legată de împăcare sunt două realități, sunt doi oameni care văd prin lentila proprie viața și trebuie să vă aliniați. Asta este singura chestiune care vă oprește. Dar persoana aceasta este conectată cu voi energetic, la nivel de pasiune, la nivel de determinare. Nu le-ar lua mult să acționeze. O decizie a fost acolo problema. 10 de spade, din 9 de spade mergeți în 10 de spade toți. Asta înseamnă că este bine să depuneți armele. Asta înseamnă că ați ajuns la un sfârșit de ciclu și puteți suprascrie 1 plus 0 egal 1, adică magul, magicianul. Puteți suprascrie, dar prin gândurile voastre trebuie să vă schimbați modul de a gândi, tipare repetitive pe care le aveți, modul în care reacționați. Impuls puternic aici. Înaltul preot, pentru cei care sunteți căsătoriți, v-am spus, aici este chestiune de o căsătorie, alții dintre voi ieșiți dintr-o relație, s-ar putea să se lase cu divorț aici sau deja s-a întâmplat și mai vreți o șansă, iar acest lucru creează această dispută apăsătoare aici. Pentru alții dintre voi, vă doriți o căsătorie, treceți la un alt nivel, vă atingeți un scop sau vi se îndeplinește o dorință, iar pentru cei care sunteți separați, rutina v-a rămas în minte. Rutina, codependența. Codependența este venită de la cartea Diavolul, iar diavolul în cheia genelor înseamnă magnetism, adică atrageți. Și 7 de cupe din nou. Atrageți confuzie. Ce gândiți voi în acest moment nu face decât să vă confirme faptul că sunteți separați, că ei poate au făcut, au spus, sunt niște nenorociți, da? Oameni răi. Asta se întâmplă aici. Aveți un hop. Schimbați-vă discursul. 4 de bâte. Dacă vreți relația înapoi și am un berbec și Venus. Venus în berbec. Cineva impulsiv, calmați-vă puțin, acționați cugetat. Marte a intrat în Fecioară. Marte în Fecioară este calm. Fecioara nu-i permite să acționeze atât de impulsiv, este nevoie de structură, de gândire logică. Iar pentru voi toți în relație aici, este nevoie să faceți apel la logica voastră. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi acum vă dorește, dar știți cum? Ieri să se întâmple. Dar este căsătorită. Are altă obligație, din care, da, unii vor să iasă și nu știu cum. De fapt, analizează, nu știu ce să facă. Nu știu ce este cel mai bine în acest moment. Pentru cei singuri, Himera, imaginația îți întunecă judecata. Și am vorbit despre focă pe care am văzut-o aici. Foca vorbește despre imaginație. Ce îți imaginezi tu acum îți întunecă judecata. Ce gândești tu acum îți întunecă materializarea. Dragii mei, cei care sunteți singuri, este un motiv pentru care vi se întâmplă asta dacă vă doriți insistent pe cineva. Sunt și oameni care sunt bine așa cum sunt și care lasă lucrurile să se întâmple. Dar este ceva la nivel de imaginație și de ce spuneți, ce faceți, ce gândiți, care vă ține în loc omul cu care voi ați putea avea o relație și nu vă întâlniți. Pentru cei căsătoriți, Regina, iubire și prosperitate. Acolo cred că pe voi vă macină cel mai tare rutina și aveți nevoie să faceți lucruri în plus față de cele pe care le faceți deja. Indiferent de care sunt motivele pentru care vă simțiți mai
confuzi, mai visători astăzi. Aveți parte de armonie aici, unii dintre voi. Se poate, da, și la voi să fie o chestiune legată de ceartă, dar cred că în acest moment, cei care sunteți într-un cuplu, aveți doar versiuni diferite despre adevăr. Adică stați într-un unghi diferit. Este ca și când dacă eu mă uit aici, văd, da, lungimea, iar tu dacă te uiți, vezi înălțimea, ceva de genul. Vorbiți despre același lucru, dar nu vă înțelegeți. Încercați cu înțelepciune să ajungeți acolo la un acord, pentru că avem limbaje de iubire diferite. Iar pentru cei care sunteți separați, avem clepsidra. Timpul este esențial. Mai durează. Mai durează. Aveți de lucrat la voi și la gândurile voastre și la ce spuneți. Da, s-ar putea unii dintre voi să fiți separați de iubirea vieții voastre. Aveți parte de o bucurie, puteți într-adevăr materializa relația, dar persoana aceasta mai are ceva treabă, în timp ce voi sunteți jos, da? Voi aștepta să primiți, iar ei vă dau cu țărâita, câte puțin, câte puțin. Sau trebuie să respectați un ritm. Un ritm. Foarte puternic este racul astăzi aici, sau o energie cardinală. Casă, trecut, tradiție. Lăsați trecutul unde îi este locul, pentru că vă încurcă. Purtați-vă ca versiunea voastră din viitor, ca și când voi deja sunteți bine, vizualizați-vă așa, simțiți că totul este bine și nu vă mai îndoiți, nu mai spuneți pe gură treburi. Vă dau un exemplu. Este la noi în România un cântec. Am bani de dat, am datorii la stat. La o petrecere te duci și începi și fredonezi. Inconștient, da? Robotic. Am bani de dat, am datorii la stat. Te trezești cu datorii? Da. De ce? Pentru că atunci când te distrai, erai într-o stare, da, alfa. Erai relaxat, creierul tău era într-o undă cerebrală alfa. Sau, mai mult decât atât, poate aveai și ceva alcool pe acolo. Sau poate ascultai melodia în care nu erai conștient pe deplin, da? Conduceai, n-am nimic cu cântecul, nici cu cântărețul, a fost doar un exemplu. Ți-ai programat creierul că tu trebuie să plătești niște datorii. O să faci ceva, fără să-ți dai seama de asemenea, uiți să plătești o rată, faci niște cheltuieli anapoda și vei avea bani de dat. Exact așa. Cu ce spuneți? Atenție! Mai departe. Planul material. 10 de spade și aici. Păi dacă nu vă merge bine în viața personală, trageți după voi energia și aici. Planul material, care nu înseamnă neapărat numai banii, ci înseamnă planul fizic, vă eliberați de un control. Planificați ceva. Sau planurile voastre nu vor fi îndeplinite, tocmai pentru că altceva mai bun este aici. Unii dintre voi vreți prea multe lucruri deodată și energia prezentă vă spune pas cu pas. Alții dintre voi, după o lungă perioadă de planificare, oboseală, cruntă, primiți o veste, primiți ceva neașteptat. Se întâmplă ceva în afara zonei voastre de control și vă bucurați. Aici am flori de nu mă uita și cartea moartea, care spune că poți obține ce-ți dorești atunci când te comporți ca și când ai deja. Știu că sunt concepte grele, luați-le ca atare, nu știu, scrieți-le pe hârtie și mai recitiți-le odată. Și atenție mare cu ce gând mergeți la culcare în fiecare seară. 1, 2, 3, 4, 5, ceva foarte stabil. Faceți niște planuri de viitor foarte stabile, care vă ajută să vă transformați viața. Și la nivel financiar, și la nivel de viață, de zi cu zi, de rutină.
A venit cățelușa, este bine, mulțumesc frumos. Am reușit, am scăpat. Asul de spade, 10 de spade duce în asul de spade. 1 plus 0 egal 1. Noi acte, semnați un contract pentru casă, un nou contract, o nouă țară, rezidență. Faceți cursuri, vă înscrieți la niște cursuri, la facultate. Acum este momentul să o faceți. Nu mai procrastinați. Doiul de bâte într-o vibrație mai joasă poate fi și procrastinare. Stat așa pe loc. Și doar gândit. Am intenția să fac multe. Mă entuziasmez foarte ușor, cu naivitate, bucurie, țopăi de bucurie, dar nu fac nimic. Nu ajung la fapte. Aveți nevoie de energie de pământ aici. Pas cu pas. Asul de spade vine și cu un credit, cu achitarea unui credit, cu o reușită, cu o revelație. Bine. Ăsta e Galileo Galilei, matematicianul familiei Medici. Poate aveți un examen de dat, copiii voștri au de dat un examen la medicină sau la facultate. De asta e stresul aici. Lăsați lucrurile să se întâmple, se vor așeza exact așa cum este potrivit. Pe plan emoțional, luna, draga de ea, și soarele, 5 de bâte și 9 de cupe. Un ochi râde, altul plânge, conflict interior, cearta cu mine. Nu sunt în acord, inima cu creierul, emoția cu gândirea. Să vă spun de ce. Ce înseamnă Hollywood? Industrie cinematografică. Unde vedem filme? Pe televizor. Ce înseamnă televizor? O proiecție, o iluzie, un scenariu creat, o poveste. Sunteți într-o poveste. Nu știți dacă sunteți într-o poveste sau nu. Nu știți dacă să aveți încredere. Nu știți în ce aveți încredere. Nu știți ce vă doriți. Veți spune, îmi doresc 1, 2, 3. Bun. Conștient. În subconștient aici este o luptă. O ceartă. Alții dintre voi vă doriți să se împace mama cu tata sau să vă împăcați cu cineva, dacă voi sunteți mama sau tata. Alții dintre voi respirați ușurați pentru că în sfârșit se întâmplă această sărbătoare de aici a cuiva. O căsătorie, o uniune. Yin-yang. Rece-cald. Argint și aur. Poate sunteți bijutieri. Unii dintre voi sau lucrați cu bijuteriile. Sau poate ați amanetat ceva aici. Am auzit duminică. Poate are vreo însemnătate pentru voi. Ce ne spune 5 de bâte? 2 de monede. Cum stau eu acum în 2 de monede? Ce să fac? Pentru că ați vrea să faceți ceva care este real, concret, palpabil, depuneți un efort aici, puteți ajunge la o realizare foarte bună, dar în egală măsură, pe de o parte, sunteți împotriva principiilor voastre. Dacă sunteți parte dintr-o uniune aici, foarte mulți dintre voi, este împotriva tradiției, împotriva societății. Unii dintre voi, da? 19 înseamnă sacrificiu. Sacrificiu, să știți, în cheile genelor. Pentru că foarte mulți spun că atunci când te naști, de fapt, intri în închisoare, ești captiv. Captiv într-o conștiință joasă. Și roata destinului. Doar că avem în orice moment, și auzim din nou sirena, puterea să ne luăm viața înapoi. Ce vă doriți voi aici se poate îndeplini. Se poate îndeplini. Avem un taur, o energie fixă, un leu, bucuria vieții. Omul care poate realiza, dar prin înălțare, prin gânduri, prin a învăța să lucreze cu energia, de la rece la cald. Vreau să mai văd ce înseamnă 2 de spade, de monede aici.
Mai bâlbâi și eu. De ce gesticulezi? De ce te bâlbâi? Mă plictisești? De ce la stânga? De ce la dreapta? Uite, pentru că pot. 8 de monede, da. Dar este nevoie de efort. Pentru a obține ce vă doriți voi, aveți de depus un efort. Și este un drum pe care îl parcurgeți singur. Singur în spațiul vostru sacru. Și am scos 2 de cupe. Primul lucru care îmi vine în minte aici este să înțelegeți că omul din fața voastră este oglinda voastră. Sunteți unul și același, dar într-o manifestare diferită, într-o vibrație diferită. Și vă puteți alinia. Este nevoie să fiți doar conștienți și să vă folosiți intuiția, să fiți pe deplin coerenți și organizați pas cu pas. Pas cu pas. O relație de iubire aici poate merge. Este o iubire foarte profundă pentru unii dintre voi. Și da, aveți acel conflict pentru că sunteți impulsivi, pentru că reacționați în loc să răspundeți, pentru că nu aveți răbdare. Nu aveți răbdare, clepsidra. Talismanele. Se aude și un tren și o ambulanță, mijloace de transport, vești, drumuri multe. V-am spus că faceți drumuri multe. Asul de monede și aici și cheia, o cerere. Cerere de mărire, aprobată. O cerere în căsătorie, poate fi aprobată. Uite că e fertilitate aici. Sunt mesaje. Albinuța a ieșit. Fluture, fluture. 2 oameni care se transformă. Prin comunicare vă transformați. Sunteți blocați, vorbiți în gând sau cu voce tare, dacă sunteți singuri într-un spațiu sacru, pentru că există telepatie. Există telepatie. Noroc. Un contract nou, vești care vă bucură. Un ciclu, yin-yang. Încheiați un ciclu. Doamnelor, grijă să nu fiți însărcinate. Uite. Sau felicitări dacă asta vă doriți. Sau, pentru unele dintre dumneavoastră s-ar putea să însemne menopauză. Domnilor, mea culpa, dar e parte din viață. O floră intestinală sănătoasă vă aduce fericirea. Faceți ceva, atenție că mâncați alimente acide pentru corp. Un document, v-am spus, o tabliță. Vedeți ceva undeva sau citiți o scriere, o lucrare de doctorat, o teză, ceva, un documentar, o rețetă poate fi, dar este de bine. Cuvinte dulci, vești bune. În relația voastră, pasărea Phoenix, trebuie cedat ceva aici, trebuie schimbare. Schimbare. Visează cu ochii deschiși la voi cineva. Da, sunt șanse de împăcare pentru unii dintre voi. Înlocuiți alimentele cu altceva. Prăjit cu grătar sau cuptor. Înțelegeți? Gătit la cuptor. Mâncați același lucru, dar preparat diferit. Un cadou primiți. Cunoaștere. Aflați o informație pe care o doreați, veștile pe care le doriți, bani în plus, din nou. Bani, vin niște bani către voi. Alții dintre voi primiți aceste mesaje de la cineva care vine spășit către voi, recunoaște că a fost tentat, gin. Atenție că este cineva manipulator aici în preajma voastră sau nu vă lăsați manipulați în nicio zonă din viața voastră. Cineva joacă un dublu rol undeva. Poate aveți legătură cu actori. Sau poate voi nu vă recunoașteți vouă, nu vă cunoașteți suficient de bine, nu știți exact ce vreți. Apa cosmică, apa și Jupiter. Jupiter în pești. Jupiter este guvernatorul peștilor. Pe cine avem un pește acum? Saturn retrograd. O karmă.
trebuie neapărat schimbat ceva. Saturn în Pești asta face. Nu aveți cum să evitați ce simțiți astăzi, ce trăiți astăzi. Da, se poate evita prin conștientizare. Natural. Când veți vedea că veți avea interacțiune cu cineva care se comportă natural. A fost totul atât de natural, nu vine să crești. Am vorbit și parcă nimic nu se întâmplase. Ce? Cine? Steaua. Cine trebuie? Uite, o discuție, vedeți? Cineva este dispus să discute. Nici nu vă mai gândiți când și cum, pentru că veți vorbi. Nu contează când și unde. Karma. Cineva este dispus, dacă ați divorțat, să facă partajul fără scandal. Cineva este dispus să discute despre ce s-a întâmplat între voi. Nu mai stați în stres, nu mai fiți orgolioși unii dintre voi. Și cam atât, dragii mei. Să aveți o zi minunată și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Să fiți sănătoși și iubiți. Pa, pa!